Bun găsit frumoși mei Capricorni, astăzi facem etalarea de iubire pentru luna mai 2025, valabilă bineînțeles pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Capricorn. Începem ca întotdeauna cu cei care au deja o relație, să vedem care este mesajul principal din punct de vedere amoros pentru voi în luna mai. Ok, avem două mesaje pentru voi. Hai să vedem. Invidie, wow. Și a primi. A primi, aici avem reciprocitate, aș spune, da? Sunt două mâini care trebuie cumva, trebuie să existe un soi de reciprocitate între voi doi. Sau în relația voastră. Decizie, aici avem mesajul decide-te odată. Ce înseamnă invidia asta? Aici avem imaginea a două persoane. Una care are așa, hai să spunem, expresia feței, este de mulțumire sufletească cumva. Și aici avem o a doua persoană care se uită încruntată așa ca și cum, îți merge bine, stai că, nu știu, da? Îți transmite așa cumva o energie negativă, expresia feței acestei persoane. Nu știu dacă e neapărat vorba despre invidie, cât ar putea să fie un soi de, nu știu, ranchiună. Pentru mine, de multe ori, această carte, cum văd expresia feței acestei persoane, ca și cum furie sau ranchiună pe cei care sunt așa mulțumiți. Da. Acum nu știu dacă e vorba despre, nu pot să cataloghez și să spun că sunt capricorni, sunt ochioși pe alții care au relații mai frumoase. Poate să fie că dacă dacă relația ta este una complicată, să zicem așa, și ai prieteni sau prietene care au relații în care sunt satisfăcuți sau în care sunt, nu știu, împliniți, să zicem așa, este pentru că în relația lor există reciprocitate și în la ta nu. Adică ori ai un partener care nu-ți oferă cât meriți, ori tu nu oferi cât ar trebui în relație, deci aici există un dezechilibru în ceea ce privește reciprocitatea sau dăruirea, da, dăruirea în relație. Și atunci, în cazul în care există acest sentiment de ranchiună, sau invidia mai poate fi faptul că mă enervează partenerul de viață pentru că stau tot timpul să-i spun, Doamne, dar tu de ce nu dai? Sau mă enervează faptul că îmi spune că, vezi, Doamne, eu nu ofer nimic în această relație. Aici e vorba despre un soi de energii de genul ăsta, simt pentru unii dintre voi. Hai să vedem întâi clarificările, să zicem așa, și apoi poate ne dăm seama ce vor să ne spună de fapt aceste cărți. Avem Rege de spade și avem As de monede. Acum, aici în această relație, din câte văd, nu are cum să fie pentru toată lumea logic, știm asta deja, însă în această relație ce lipsește și ce este prea mult, îmi vine să spun, este răceala și critica. Regele de spade este o persoană defensivă, este o persoană rece și este o persoană foarte critică pe parte negativă. Pe parte pozitivă este o persoană justă sau corectă, să spunem așa, însă își apără foarte mult propria, nu știu, propria credință într-un fel sau altul, da? Ce nu îi se pare corect pentru el intră în defensivă, e pe pozitiv pentru că e corect față de el însuși, însă există un soi de pragmatism încât și, nu știu dacă neapărat doar pragmatism, ci există un soi de nevoie de a avea dreptate într-un fel sau altul. Persoanele care intră în defensivă sunt persoanele care încearcă să-și apere teritoriul și să aibă întotdeauna dreptate într-un fel sau altul.
Poate că dinamica acestei relații, vorbim despre o relație serioasă, tip căsnicie sau foarte solidă, da? Deci chiar dacă nu sunteți căsătoriți, relația este una stabilă și solidă. Însă, un exces, aș spune, sau o lipsă, exces sau lipsă, pentru că aici avem reciprocitatea, da? Ce este în dezechilibru? Ce se oferă prea mult și ce se oferă prea puțin? Trebuie să ne întrebăm fiecare dintre noi și aici vorbim despre voi. Întrebați-vă care este excesul din relație. Dacă excesul este critica, defensiva, căpoșenia, eu mai zic câteodată și faptul că e căpos ăsta, da? E ca târ, așa. Dacă lipsește, într-un fel sau altul, corectitudinea, ce e prea mult și ce lipsește în ceea ce vă privește pe ambii parteneri, pentru că vorbim despre două mâini aici, o cupă care trebuie susținută, relația trebuie susținută de ambele persoane. Ce se oferă și ce nu se oferă și pe o parte și pe alta în această relație, pentru că asta este ceea ce te face să stai cu ochiul în curtea celuilalt și să zici, ia uite, Luo. Știți cum suntem noi obișnuiți așa, persoanele, nu doar românii, că nu doar românii fac asta, toate curvele au noroc. Sau numai curvele au noroc, domne, că eu dacă sunt fată bună, ăsta își bate joc de mine. Și aici avem concepția aia, nu? Și normal că devin ranchiunoasă pe prietena mea, de exemplu, da, care bărbatul o pupă și în fund și spală și vasele și face de toate. Și eu stau aici și normal că mă uit la ea cu invidie, că nu e vorba că e o invidie nesănătoasă, e o invidie la mine de ce nu e așa, da, cumva. Însă, la tine poate să nu fie așa din cauza faptului că există prea multă critică, ochi pe partener și îi scoți în evidență doar defectele. Poate să fie una dintre, hai să zicem așa, probleme. În loc să îți invidiezi prietena, de exemplu, sau o altă persoană care vezi că e împlinită sau are parte de un partener care îi face de toate și vrei și tu, de ce nu te gândești să te uiți să vezi, de ce nu vorbești cu această persoană, să o întrebi, tu cum te comporți? Și tu stai cu gura pe bărbat așa toată ziua să-l toși la cap să facă aia? Sau, mă rog, pe nevastă ta. Da? Deci aici, nu știu dacă, nu contează că sunteți bărbați, femei, aici cineva este foarte critic, domne, în această relație. Prin critică crede că aici relația va rămâne tot timpul serioasă sau va dura în timp. Prin critică nu se ajunge. Critica nu arată o relație sănătoasă, în primul rând. Da? Critica excesivă și lipsa iubirii, lipsa cupei. Unde e cupa? Aici nu avem cupă. Aici avem ranchiună sau invidie. Cupa este dezechilibrată, partea emoțională în această combinație, în această relație este dezechilibrată. Mintea, critica este foarte activă și avem monede care arată ori o relație bazată pe un pact, da? Pact financiar. M-am măritat din interes sau stau cu ăsta pentru că mă întreține sau nu neapărat. Capricornii, femeile Capricorn, vreau să spun că nu sunt persoane care să stea acasă întreținute. Nu, sunt muncitoare, le place să fie independente pe banii lor. Însă, poate exista imaginea unui partener de viață care câștigă mult mai mult, îi conferă o zonă de confort cumva, însă vrea mai mult pe partea emoțională, însă nu știe să ceară, critică în loc să ceară sau în loc să ofere întâi iubire ca celălalt să vină la rândul lui cu iubire. Da. Nu știu dacă s-a înțeles ce vreau să zic, da? Eu cred că s-a înțeles. Cine nu vrea să înțeleagă, n-are... Pentru că aici este vorba de a te decide odată. Vrei, într-adevăr,
iubire și vrei într-adevăr să existe aici relația pe termen lung, rezolvă-ți problemele de critică și de a te uita în curtea celuilalt. Pune una aici și vezi de relația ta, de ceea ce tu poți să faci, să oferi în relație, pentru că dacă oferi doar critică, tu nu mă iubești, tu, uite că lui Vasilica îi aduce bărbatul flori în fiecare săptămână, tu nu știi decât să muncești, nu știi decât să te duci la muncă și cam atât, altceva nu faci în relația asta. Adică toată acestea taca, nu te duce sau nu te va duce să primești rezultatele pe care tu ți le dorești din punct de vedere emoțional. Da. Aș spune că luna mai pentru capricornii care au o relație este despre a investi, îmi vine să spun, a investi în relația lor, ambii parteneri să investească cu cea mai bun în interiorul lor, să ofere, pentru că aici este a primi, însă nu poți să primești până nu oferi, trebuie să rămână lege în capul nostru, că indiferent cât de mult cerem, nu vom primi decât dacă oferim. Sau vei primi ceea ce oferi. Dacă tu oferi doar taca, toată ziua la cap, ăla o să vină acasă și o să-ți dea, ia de aici salariul și lasă-mă în pace să nu-ți mai au gura. Cam așa ceva e atitudinea. Așadar, hai să vedem ce vreau să primesc ca să pot să încep să ofer eu, ca celălalt să se deschidă și să îmi întoarcă, da? Ceea ce eu ofer. Și să nu mai stăm să ne comparăm, că tu nu știi într-adevăr dacă Vasilica e chiar atât de împlinită, da? Hai ca să o zicem și pe aia, că la suprafață toată lumea e fericită. Dar tu nu știi cu adevărat dacă într-adevăr bărbatul vine cu flori acasă pentru că într-un fel sau altul, însă investigează un pic mai mult dacă vrei. Nu te mai compara sau nu-ți mai compara relația sau bărbatul sau femeia de lângă tine, da, nevasta, nu ți-o mai compara cu alții. Vezi de relația ta, investiți în relația voastră pentru că aveți toate șansele să aveți câștiguri, dar înainte de a avea câștiguri trebuie să investim, nu avem cum altfel. Așadar, decizia e, ca și cum se spune luna mai, decideți să investiți în relația asta, să nu vă mai uitați de ce lui aia îi merge bine sau e fericită și eu nu sunt. Hai să vedem. Un sfat pentru voi. Întotdeauna este posibil să rescrii, să rescrii povestea. În mâinile voastre stă să vă rescrieți povestea, să vă rescrieți relația, însă nu se poate rescrie nimic dacă noi nu decidem să investim. Nu pot să zic altceva, e foarte clară etalarea voastră. Da, trecem la cei singuri. Capricornii singuri, să vedem ce vă așteaptă în iubire, dragii mei, sau cum arată luna mai din punct de vedere emoțional pentru voi. Aici nu e vorba doar despre femei, eu m-am referit la femei, da? Că vezi, Doamne, Vasilica e fericită și ție nu-ți aduce soțul flori în fiecare săptămână. Poate să fie și la bărbați, bărbatul să fie doar așa centrat doar pe bani, da? Bărbatul din această relație e centrat să facă, să crească din punct de vedere financiar, poate are o afacere și nu face nimic pentru relație, da? Vrea doar să primească, să îi se dea iubire, sprijin moral, sprijin emoțional și așa mai departe. Și, de fapt, ce face este că până și nevasta de lângă el, la un moment dat o să înceapă să-i poarte ranchiună banului cumva, pentru că banul i-a luat dreptul de a fi fericită lângă partenerul de viață. Și atunci, ce facem? Întotdeauna este, sau stă în mâinile noastre să rescriem istoria. Dacă tu ești un bărbat centrat doar pe carieră și crezi că dacă te-ai însurat îți de ajuns, că nevastă ta o să stea acolo lângă tine și o să te sprijine și o să te susțină în
și o să te trateze ca pe un rege. Avem aici un rege de spade care este foarte, hai să-l numim pragmatic, dacă vrei, da. Te va trata ca pe un rege doar pentru că meriți, că îi aduci 5.000 de euro pe săptămână acasă, te înșeli. Aici relația nu se bazează pe bani, în relații nu vorbim despre bani, vorbim despre emoții. Așadar, fă ceva și schimbă-ți atitudinea față de soție, pune mâna și investește cu adevărat, nu investi doar în afacerea ta, investește în relația ta cu lucruri palpabile. Fă-i cadouri femeii tale, scoate în oraș, fă-o să se simtă importantă, nu doar îi aduci bani acasă și zici, lasă că-ți cumperi tu poșete de 5.000 de euro. Sunt o grămadă de bărbați de genul ăsta care nu-i duce capul, Doamne, să înțeleagă că femeia nu are nevoie doar de bani. Femeia are nevoie de siguranță materială, da, dar femeia are nevoie în relație ca partenerul să o E greșit spus divinizeze, pentru că în toate femeile vrem să fim divinizate, vrem să fim importante pentru partenerul nostru de viață. Din punct de vedere emoțional, poți să vii acasă să-i aduci 5.000 de euro pe săptămână și să-i zici, du-te și fă tu un cadou. Nu, du-te tu și cumpără un cadou, du-te tu și fă o invitație și spune, uite, iubire, ți-am făcut o surpriză. Mâine nu-ți face planuri că vreau să, nu știu, am un plan surpriză pentru tine. Fă ceva pentru femeia de lângă tine. Nu sta așa să crezi tu că te va iubi și va sta la infinit lângă tine. Da, poftim. Da. V-am certat, v-am tras de urechi și pe voi. Cam asta e ideea. Pentru că e ca și cum tu încerci să construiești aici un imperiu, probabil din punct de vedere financiar, ca să fie toată lumea invidioasă pe tine. Vai, uite unde a ajuns Capricornul ăsta, vai, ia uite nevasta lui Capricornul ăsta trăiește ca o regină. La ce-ți folosește? Energii de genul ăsta vrei în viața ta? Să te invidieze lumea că ești tu Xulescu care a construit un imperiu, însă nevasta ta tânjește emoțional. Hai să ne trezim puțin la realitate în secolul 21. Da, hai să vedem ce-i singuri. Nu știu de ce m-a apucat chestia asta. Există vreun Capricorn aici cu care m-am conectat, care face prostii de genul ăsta. Ok, Capricorni singuri, avem intuiție pentru voi, dragii mei, mesajul din punct de vedere amoros pentru voi este intuiție și avem echilibru la capătul cărților. Pentru mulți dintre Capricorni singuri, vedem în luna mai un cert nu știu dacă e vorba despre echilibru emoțional neapărat, cu toate că aici vorbim despre iubire sau emoții, un cert mers pe sârmă, dacă vrei. Ca și cum, da, am încredere, dar n-am încredere în același timp, da? Pentru că știu că nu prea poți să ai încredere totală sau 100% în iubire. Tot există pe undeva un rechin care vrea să te mănânce cumva, da? Însă te văd foarte bazat într-un fel sau altul sau încrezător pe intuiția ta. Asta e bine. Hai să vedem la ce se referă. Un pic de agitație văd aici pe la voi. Soarele, foarte tare. Soarele confirmă faptul că ești foarte intuitiv. Cel puțin în această perioadă ești intuitiv și inclusiv îți asculți acea intuiție. Avem 3 de monede și avem 10 de spade, foarte tare. Acum aș spune că unii dintre voi, intuiția asta care este foarte activă și ai foarte mare încredere în ea, pentru unii dintre voi are legătură cu o persoană de la locul de muncă. Acum eu nu știu dacă de la locul de muncă sau un colaborator cu care ai tu un proiect în comun sau cineva cu care ai, nu știu,
Aveți o afinitate aici, pentru că este energia echipei, cumva, da? Nu neapărat că vă completați din multe puncte de vedere, însă ceva e ca și cum e o legătură ceva între tine, o legătură într-un fel sau altul între tine și o persoană. Poate fi de la locul de muncă, poate fi de pe lângă casă, poate fi un colaborator, poate fi oricine cu care tu ai avut un proiect cândva. Nu contează ce tip de proiect, da? Nu vorbim doar de proiect financiar. Uite un vecin cu care tu ai mâncat un grătar odată, ce știu eu, da? Zic. V-ați înțeles așa bine, nu știu. A fost ok între voi. Insist să spun pe locul de muncă pentru că, în general, treiul de monede se referă, este cartea, hai să zicem așa, colaborării și, în general, se asociază unui coleg de muncă, de exemplu. Acum, tu intuiești ceva, miroși ceva aici, da? Intuiția ta e și ca și cum intuiesc și în același timp mi se demonstrează, văd anumite intenții a unei persoane. O persoană care tot insistă că noi avem o afinitate, că noi, nu știu, 10 de spade îmi arată faptul că ori nu ești pregătit să accepti această persoană în viața ta, ori încă ești îndurerat sau nu te-ai vindecat după o relație pe care ai avut-o, care s-a terminat urât. Ori ai încercat cândva ceva cu această persoană sau această persoană a mai insistat în trecut la tine și într-un fel sau altul te-a dezamăgit, ți-a lăsat un gust amar aici, da? Și nu, de-aia vorbim de intuiție aici, de intuiție, atenție și foarte multă, hai să spunem așa, ca să zicem într-un fel sau altul, neîncredere, da? De-aia și la început am simțit să spun aici că încă nu ești foarte încrezător în totalitate. Mergi pe sârmă cumva. Cam asta este atmosfera în luna mai pentru Capricornii singuri. Da, există ceva acolo, există poate o certă atracție între tine și acea persoană, pentru că avem soarele care înseamnă atracție. Însă ceva nu te convinge la persoana asta. Eu aș spune să nu refuzi în totalitate prezența acestei persoane în viața ta, chiar dacă te-a dezamăgit cândva. Poate n-a făcut-o cu intenție, da? Tu ascultă-ți intuiția. Fii receptiv, însă fii precaut în același timp. Precauția este mama Capricornului. Așadar, ce să zic, nu văd să fie nimic de rău. Pot fi conversații, adică e ca și cum ghidează-te după ce-ți spune intuiția ta, pentru că soarele poate însemna și deschidere către conversații, da? Hai, domne, uite, mergem la o cafea sau, nu știu, mergem la masă, la cină, cum o fi, ne vedem de 2 ori pe săptămână, să aprofundăm un pic relația asta, să văd cam ce-ți poate capul, că mie nu miroșa bine ceva, da? Și de-aia e vorba despre asta. Dacă intuiția ta spune, ok, dă-i o șansă omului ăsta, adu-te la o cafea, vezi ce și cum începe să scaldă, ca să ajungi la o concluzie. Nu trage o concluzie din start, pentru că cu soarele de foarte multe ori ne lăsăm ghidați greșit din punct de vedere al intuiției noastre, pentru că ne zice intuiția noastră, păi tu nu vezi că, nu știu, persoana asta caută la tine doar, nu știu, poate, habar n-am, alte lucruri sau nu știu ce ne spunem, fiecare dintre noi câteodată suntem proprii, cădem în capcana propriei noastre conștiințe, nu pentru că vedem cu claritate, ci pentru că nu dăm niciun fel de șansă. În momentul în care dacă intuiția mea îmi spune ceva despre această persoană, ceva de rău, eu o iau ca bună, nu mai vreau să probez, să mă duc la o cafea cu respectiva persoană, nu, o iau de bună. Și după aia poate am păreri de rău sau poate m-am înșelat, pentru că nu m-am deschis, da, către a da o șansă să văd ce-i poate capul persoanei ăleia. Cam asta e ideea. Atenție,
Cam pe acolo bate această etalare din câte văd. Tu încearcă să rămâi, chiar dacă simți că există un pericol sau intuiția ta îți spune există un pericol, ceva nu e ok cu persoana asta, așa, cu mersul pe sârmă, dai voie acelei persoane, deschide-te către comunicare. Și vezi ce bate capul până la urmă și apoi tragi concluzia. Hai să vedem un sfat pentru voi. Protestează. Dacă ai ceva de spus, spune. Că soarele de-aia vine și spune să te deschizi și să comunici. Da? Orice nu-ți miroasea bine, orice nu-ți place la persoana asta, spune. Dar nu spune ca să faci rău. 10 de spade este o energie care... da, domne, uite, nu-mi place la tine, nu știu, X lucru și ți-o spun într-un mod bădăran. Nu face lucrul ăsta. Spune omului orice, dar nu să sune a răutate sau să sune a înjosire sau să sune a tăiat macaroana sau cum vrei tu. Da. Poți să spui frumos unui om, nu sunt pregătită în momentul de față să intru într-o relație. A, da, accept să ieșim la o cafea sau ce vrei tu, însă îmi pare rău să te dezamăgesc, nu sunt pregătită sau pregătită în momentul de față să intru într-o relație serioasă. Punct. Acel om nu se va simți nici jignit, nici rănit, nici în niciun fel. A, sau dacă ea te-a dezamăgit, această persoană te-a dezamăgit în trecut și intuiția ta îți spune nu e om de cuvânt, nu e serios sau nu știu ce, poți să-i spui, da, uite, eu am observat că în trecut mi-ai făcut aia și aia și pe mine m-a deranjat, nu ți-am spus la momentul respectiv, însă îți spun acum, îmi pare rău, dar nu pot să intru într-o relație cu tine pentru că nu mi-ai demonstrat că ești o persoană în care să am încredere, dezamăgindu-mă în trecut, da? Se pot spune lucrurile cu educație și cu respect, fără să dăm cu băta în baltă, cum zic eu, da? Așadar, protestează dacă ai ceva de protestat, ai ceva de spus, spune, însă nu pentru a scoate în evidență, de exemplu, că ți s-a făcut rău într-un mod urât, nici cu intenția de a face rău. Pentru alții dintre voi este un fel de protest care trebuie să, sau nu știu dacă e corect spus în românește, un fel de revoluție înăuntrul vostru care trebuie activată să vă eliberați, da? Să vă eliberați de o experiență dureroasă prin care ați trecut din punct de vedere amoros. Da? E ca și cum tu protestează împotriva acestui sentiment de victimă în care încă te afli, cumva e ca și cum să-i spui să te convingi, spune-ți ție până te convingi singur, pentru că aici avem persoana asta care iese un abur galben, așa cumva, din gură, din suflet, da? Din tot ce înseamnă această parte a corpului în care ne spunem nouă ne alimentăm și realimentăm mereu cu aceeași poveste. Și aici vorbim despre, ok, protestează împotriva acelei povești cu care te alimentezi și realimentezi. Povestea este una negativă sau este una care s-a întâmplat de nu știu câți ani și tu încă nu reușești să depășești acea rană, acea traumă, da? În tine s-a format o traumă, însă aici vorba despre a face acest protest sau revoluție împotriva acelei povești care încă zace în tine și chiar dacă cu frică sau cu precauție, apropie-te, da? Apropie-te de persoane cu care să socializezi.
Cam asta e ceea ce simt să transmit pentru alții dintre voi. Nu mai am altceva, dragii mei. Interesantă lună mai pentru Capricorni. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!